Salutare și bine te-am regăsit! Astăzi vreau să vorbim un pic diferit, mai puțin despre tehnologie, mai mult despre bani. Și trebuie să vorbim despre criză. O criză mare din România despre care nimeni nu vorbește. Da, știu că auzit tot timpul de criză, dar nu e aia legată de inflație, deși și aia e nasoală. Nu e vorba nici de inteligență artificială neapărat care ne ia joburile, deși și asta e reală. E vorba despre faptul că milioane de români pierd bani în fiecare zi fără să știe. Activ, în timp ce dorm, în timp ce muncesc, în timp ce se uită poate la Netflix. Cum? Simplu. Își păstrează banii în locuri aparent sigure care îi fac să fie din ce în ce mai puțin bani. Vorbim destul de des despre asta la Crypto Vineri și cu invitați deștepți la IGDLCC. V-am zis că am vorbit mai mult despre asta și în OTS, în Off the Script, pentru membri. Dar știu că majoritatea însă dintre noi suntem încă la început de drum cu investițiile. Acest clip nu e așadar pentru experți sau avansați, e pentru oameni normali. Dar experții sunt bineveniți să ne dea ideile lor și mai bune mai jos la comentarii. Dacă îți place genul acesta de clip mai explicativ, dă un like încă de la început. Așadar, hai să vă arăt ce lecții am învățat eu despre investiții, de ce nu am depozite bancare, de ce nu am bani la saltea și de ce nu mai cumpăr imobiliare sau încerc să mă vindec de obiceiul ăsta prost. Încerc să mă lăcuiesc de asta cu toată sinceritatea. Dar hai să începem cu puțină matematică brutală. Să zicem că tu ai, 100.000 de lei la bancă cu cât? 5% dobândă? Sună bine, nu? Wrong. Inflația medie în România în ultimii 5 ani undeva la 7-8% într-un an ok. Deci tu câștigi, să zicem teoretic 5%, dar pierzi 8%. Deci pe net pierzi 3% pe an. În 10 ani ți-au rămas bani cu putere de cumpărare de 75.000 de lei, deși tu teoretic în bancă ai mult mai mult de 100.000. Banii pierd putere de cumpărare. Și asta numai dacă inflația rămâne relativ civilizată. Dacă escaladează, vezi ce se întâmplă în tot felul de părți ale lumii, context regional, război și așa mai departe, poți pierde chiar și un sfert din puterea de cumpărare într-un singur an. Imobiliare? Păi cam câtă chirie poți obține de pe urma, unei case de 100.000 de euro? 10.000 de euro pe an e imposibil, după ce știu eu, la prețurile de la noi. Și chiar dacă, să zicem, ai moștenit tu o casă de 100.000, de ce să o ții să-ți picure bani din chirie, când banii pot fi mulțiți fără să porți de grijă chiriașilor, renovări și alte bătăi de cap? Poate sună extrem, dar treaba mea azi e să deschid o discuție, nu să conving românii să-și lichideze asset-urile, cel puțin până nu cresc impozitele pe proprietăți și atunci ne apucăm toți de vândut, nu? Până atunci hai să ne mai educăm puțin financiar. Știu că e greu, mai ales după comunism, cu capitalismul pe la noi, dar încerc. Ăsta este un clip pe care mi l-am făcut și pentru a mă autoeduca încă o dată. Pe partea cealaltă sunt cei care știu însă ideea de care vorbesc aici, dar se uită la grafice, mai ales în ultima perioadă, și spun: băi George, da, tu ai văzut aia cu AIU, cu bula asta, ienul japonez, rușii, e haos, cum să investești când nu știi ce se întâmplă mâine? Păi exact ăsta e momentul când ai nevoie de strategie, nu de panică. Pe panică eu am pierdut mulți bani. Pentru că deștepții fac bani când toți ceilalți sunt speriați. Sincer, încă o dată, și eu sunt puțin speriat și de aceea fac acest material ca să caut un pic de claritate. Și cred că am obținut un pic. Avem și un sponsor mai jos pentru materialul ăsta, dar ideile pe care o să le auzi aici sunt ale mele. Ajungem și la sponsorul un pic mai încolo. Mă autoeduc financiar de foarte multă vreme pentru că eu am crescut în aceeași paradigmă cu tine. Salariat, pensionar. Încerc să schimb asta. Așadar, hai să începem cu ceva ce mi se pare foarte aiurea, dar e surprinzător de uman. Am observat un pattern, să zicem așa, în ultimii 2 ani. Oamenii sar de la acțiuni la cripto când Bitcoin explodează, apoi de la cripto la aur când cripto se prăbușește și aurul crește, apoi de la aur înapoi la acțiuni când Nvidia face plus 200% și apoi panică totală și înapoi la saltea, habar n-am, nu știu ce urmează după asta. Știți ce e în comun la toată chestia asta? Că toți ăștia pierd bani. Și eu am făcut-o. Pentru că aleargă după ce a crescut deja, nu după ce va crește. Ăsta este FOMO investing. Fear of missing out. Frica să nu pierzi oportunitatea. Este cel mai scump psiholog din lume. Că înveți pe banii tăi. Pe bani foarte mulți. Așadar, hai să vorbim despre 2 oameni care au rezolvat problema asta, despre care am mai vorbit și în Crypto Vineri și prin IGDLCC, sintetizez aici. J.L. Collins e Dumnezeul investițiilor, omul care a scris The Simple Path to Wealth. Formula lui, atât de simplă încât pare suspectă. Cumpără un ETF
pe index, de pe bursă, sau un echivalent global. Nu te speriați, explic imediat ce este ETF. După care pui în ETF-ul ăla 10-20% din salariu în fiecare lună. Nu umbla la el 20 de ani. Și apoi te pensionezi timpuriu. Sună prea simplu, nu? Ei bine, funcționează de 40 de ani. Media istorică pe bursă este 10% pe an pe toate acțiunile puse la un loc pe medie. Chiar și cu crize, cu războaie, cu recesiuni, bursa produce 10% pe medie în fiecare an. Apoi e Nassim Taleb, filozoful care a prezis cumva criza din 2008. Omul dă foarte puține interviuri, sunt norocosul care l-a prins o jumătate de oră. Strategia lui este aia cu gantera inegală. El zice așa, pui 80-90% din bani în chestii super sigure, gen bonuri de stat, ETF-uri cu volatilitate scăzută, din nou zic imediat care e faza cu ele, și vreo 10-20% în chestii super riscante, gen startup-uri, cripto, sectoare noi. De ce? Pentru că așa supraviețuiești orice criză cu partea sigură, dar și câștigi masiv când vine boom-ul cu partea riscantă, adică aia pe care o vânăm cu toții. Mijlocul, dacă rămâi acolo, moderate risc, ăla ne omoară încet. Acea presupusă siguranță, aia ne mănâncă bani. Și cel mai important concept pe care îl ignoră românii, cost averaging, adică investești aceeași sumă în fiecare lună. Indiferent de ceea ce vrei tu, indiferent de pasiunea ta de investiții, indiferent dacă piața este sus sau jos. Și de ce funcționează? Pentru că atunci când piața e jos, cumperi mai multe acțiuni la preț mai mic. Dar când piața e sus, cumperi mai puține. Însă alea vechi pe care le-ai luat luna trecută valorează deja mai mult. Pe termen lung, media ta de cumpărare bate orice încărcare de timing the market, adică să ghicești intrarea. Și am văzut studii pe chestia asta. 95% din investitorii care încearcă să ghicească când să cumpere ori să vândă, pierd față de cei care investesc constant lunar. Și ăia 5% care bat piața recunosc că au făcut-o din noroc. Halucinant. Ok, dar concret, ce fac acum? Cum investesc așadar pe bursă dacă sunt, nu știu, în România și am, nu știu, 500 de lei pe lună? Mulțumesc de întrebare. Încă o dată, simplu, ETF-uri, adică Exchange Traded Funds. Suportă discuția asta, învață-o pentru că te va ajuta. Să-ți explic ca pentru amatori, pentru că și eu am fost acolo la început. Un ETF este ca un pachet de acțiuni. În loc să cumperi individual, nu știu, Apple, Microsoft, Nvidia, ceea ce ar costa 10.000 de euro, tu cumperi o singură bucată de ETF, de coș, care conține toate companiile astea. E ca și cum ai cumpăra o pizza cu toate ingredientele, una mică, în loc să cumperi separat mozzarella, roșii, salam. O metaforă mai bună n-am găsit și mi-era foame. Dar hai să vezi care e faza cu adevărat faină. Ai opțiuni pentru orice obiectiv de investiție ai tu pe termen mediu și lung. Vrei creștere pe termen lung? Ai aceste coșuri, ETF-uri pe index. Mă gândesc la S&P 500, bursa americană, MSCI World, Eurostoxx 50. Uite niște exemple. iShares Core S&P 500, ăsta reinvestește automat dividendele. Te trezești peste 10 ani și ai mai mulți bani decât ți-ai imaginat. Trebuie doar să ai răbdare ăia 10 ani. Însă, poate tu vrei stabilitate și un venit constant, ca să nu ții banii la saltea sau în bancă. Ai ETF-uri cu volatilitate redusă. Astea nu cresc cu 50% într-un an, dar nici nu scad cu 30%. Plus, plătesc dividende regulate, 3-5% pe an. Ești în zona aia safe. Exemple. Ai XEOD dacă vrei euro. Mint dacă vrei dolari. E ca un depozit bancar, dar chiar te salvează de inflație. Apoi, să zicem că vrei un cash flow lunar sau trimestrial, vrei să ai acces rapid la banii tăi ca aproape la bancă, ai ETF-uri axate pe dividende. Vorbim despre companiile care plătesc dividende de mai mult de 25 de ani. Li se mai spune dividend aristocrats, așa le zic americanii. Sau ETF-uri covered call, o strategie mai nouă care combină creștere plus venit lunar din opțiuni. Asta poate genera între 7 și 12% anual în funcție de piață. Asta e un pic mai sofisticată, poate o explicăm într-un clip viitor. Dar până acolo, hai să vedem ce este important. Nu cred că trebuie să alegi doar o singură opțiune dintre toate astea. Vezi ce zicea Taleb mai devreme. Poți să-ți faci un portofoliu mixt.
Să zicem, nu știu, că pui jumătate din bani în creștere pe index, 30% pe companii care dau dividende, 20% dacă vrei stabilitate sau dacă ești mai conservator, pui 70% pe stabilitate și doar 30% pe creștere. Depinde de tine, de vârstă, de obiective. Când avansezi în vârstă și știi că s-ar putea să mai ai niște intervenții medicale, s-ar putea să te intereseze stabilitatea, nu neapărat potențialul din viitor. Acum știu ce întreabă mulți. Ok, dar eu nu înțeleg de burse, de tranzacții, de astea, e complicat, nu? Acum vreo 10 ani, da, era foarte complicat. Trebuia să mergi fizic la un broker. Eu am fost la unul să semnezi documente, să mai și plătești comisioane, că trebuia să proceseze niște oameni tranzacțiile alea. Și informații 0 spre minus. Pentru că tu veneai cu banii și plecai cu informația, știi? Iar aia la alții veneau cu informația și plecau cu banii, e o vorbă veche de pe bursă. Dar acum e mai simplu decât să-ți faci un cont de Netflix. Aproape. Exagerez un pic, dar înțelegi unde mă duc. Pentru că avem internet, avem aplicații. Dar atenție, nu toate platformele sunt la fel. Am văzut români care au pierdut bani și pierd constant pentru că își aleg greșit unde să investească sau își aleg greșit un broker. Ce trebuie să verifici? Indiferent de companie, indiferent de sponsorul meu de azi. Numărul 1. Să aibă reglementare UE, MiFID 2. Asta înseamnă că sunt supravegheați de autorități europene, nu de o insulă exotică de care n-ai auzit, că există multe de genul ăsta. 2. Fondurile tale trebuie să fie separate, nu sunt amestecate cu banii companiei. Dacă cumva, să zicem că brokerul face o prostie și dă faliment, banii tăi sunt ai tăi, nu sunt în contul brokerului. Da, așa se întâmplă. S-a întâmplat cu Bernie Madoff, spre exemplu. Numărul 3. Să ai proprietate reală, nu CFD-uri. Ce sunt astea? CFD înseamnă Contract for Difference, adică pariezi pe preț, dar nu deții activul. Asta e pentru trader, nu e pentru investitori pe termen lung. Ferește-te de CFD-uri dacă nu ești un pic speculant. 4. Să ai comisioane transparente, adică fără taxe ascunse, fără subscription fees și fără alte prostii. 5. Să ai suport în limba română, pentru că o să ai întrebări, se vor întâmpla chestii și nu vrei să le pui într-o engleză stricată, în regim de urgență, la 12 noaptea și să-ți răspundă un indian de nu știu unde. Și acum, așa ajungem la sponsorul meu de astăzi, împreună cu care am pornit această serie de educație și le mulțumesc pentru sponsorizare, dar încă o dată, ideile astea sunt ale mele. O platformă care bifează ce ți-am zis mai sus și chiar am verificat este Freedom24. E parte din Freedom Holding Corp, e listată pe Nasdaq și e auditată de Deloitte. Deci nu e vreo firmă obscură din Malta. Cu ce se laudă Freedom24? Ai acces la peste 3600 de ETF-uri, inclusiv cele rare care nu sunt pe unele platforme. Ai comisioane de la 2 euro per tranzacție, fără taxe lunare de mentenanță. Și au o secțiune ce să cumpăr cu analize de la specialiști Bloomberg și Freedom24 Academy, cursuri gratuite despre investiții. E nevoie de multă educație. Practic e gândit pentru oameni normali care vor să învețe, nu doar să dea click. Și apropo, dacă ești la început și vrei un mic push, au și o promoție dacă îți deschizi cont și îl alimentezi, primești până la 20 de acțiuni cadou, fiecare valorând până la $800. Aici e marketing, sper să le prinzi tu pe alea. Nu e discount sau cupon, sunt acțiuni însă reale ale unor companii care intră direct în portofoliul tău. Ar putea să crească, nu? Așadar, cum merge? Îți deschizi un cont Freedom24, alimentezi contul, folosești codul WELCOME, valoarea acțiunilor însă variază, evident, și depinde de piață, dar e un start decent. Linkul e în descriere, dacă vrei, te uiți. Hai să zicem că te-ai decis, da? Acum ai contul, ai banii, ce cumperi? Pasul numărul 1, încă o dată, definește obiectivul. Vrei să te pensionezi la 45 de ani? Îți trebuie un pic mai mare riscul, un pic de creștere mai agresivă. Vrei venit pasiv peste 10 ani? Te duci pe dividende și covered call. Vrei doar să nu-ți piardă banii valoarea prin bănci? Volatilitate redusă plus bonuri de stat. Pasul 2. Alege moneda. Euro dacă, evident, nu-ți place riscul și dacă tu cheltuiești în euro. Dolar dacă vrei expunere globală, majoritatea companiilor mari sunt listate în dolari. Pasul 3. Selectează 2-4 ETF-uri, nu ai nevoie de 20 de poziții, părerea mea, keep it simple. Exemplu pentru cineva de 30 de ani, spre exemplu, cu venit mediu. Uite, să zicem jumătate pe iShares Core S&P 500, creștere long term, 30% ETF pe dividende europene și vreo 20% ETF-uri cu volatilitate redusă, gen XEOD sau Mint. Pasul numărul 4.
automatizează, setează un transfer lunar fix. Chiar dacă e 200 de lei sau 500 de lei, dacă ești constant, bați valoarea pe termen lung. Și apoi pasul 5, nu te mai uita la cont. Serios, e cel mai greu pas. Omul vrea să verifice în fiecare zi acolo, să dea refresh. Nu fă chestia asta. Intră o dată pe lună, pe trimestru, poate o dată pe an. Altfel o să intri în panică la fiecare fluctuație de 5% și o să vinzi în pierdere pe FOMO. Acum nu vreau să vă vând vise, evident, ETF-urile nu sunt scheme de îmbogățire rapidă. Au și riscuri reale. 1. Scăderi temporare. Piața poate scădea 20-30% într-o criză, asta e normal. Dacă nu poți dormi noaptea când ai minus 15%, nu e pentru tine. 2. Riscul valutar. Dacă investești în dolari și se mișcă perechea aia euro-dolar, îți va afecta randamentul în lei. 3. Taxe. În România, 10% impozit pe profit, deocamdată. Îl plătești când vinzi, însă nu anual. 4. Costul ETF-ului. Sub 0,5% anual la cele bune. E mic, dar există. Există mai mic afară, dar ăsta este bun pentru cei la noi. Așadar, istoricul ultimilor 50 de ani arată că pe termen lung, piața întotdeauna crește. Da, ai crize, gen 2008, 2020, 2022. Dar dacă ai rămas în piață și ai continuat să investești lunar, vei ieși în câștig. Cei care au pierdut sunt cei care au vândut la panică sau cei care au stat pe margine. Ok, dar de ce acum? Multe persoane chiar întreabă, de ce să încep acum? Nu ar trebui să aștept să scadă piața? Iată de ce toamna-iarna 2025 poate fi un moment interesant. 1. Piețele au trecut printr-o fază de ajustare după aparenta bulă AI din 2023-2024. Mai vedem niște semne acum, dar nu sunt sigur cum va continua. Și aici apare o problemă. Hai să dăm un pic de pauză. Asta cu bula AI e greu de explicat, pentru că nimeni nu înțelege foarte clar ce se întâmplă. Deși Nvidia au prezentat niște rezultate spectaculoase, bursa după aceea s-a corectat. Este o perioadă de risk-off, cum zic specialiștii. Eu mă uit din exterior și nici eu nu înțeleg încotro ne ducem, dar știu clar că inteligența artificială va schimba fundamental lumea. Pe termen scurt însă, nu toată lumea va supraviețui. Nu vom trece toți podul ăsta, nu toate companiile vor intra în această nouă lume. Eu nu știu dacă vor mai fi atât de multe companii peste 5 sau 10 ani. Tocmai de aceea trebuie să te uiți un pic la chestia asta, să faci zoom out și să decizi să intri și atât. Pentru că alternativa este să stai pe margine și nu vei trece podul. Da, s-ar putea să mai vedem o corecție în piață. Sunt voci care vorbesc că până la sfârșitul anului 2026 vom vedea scăderi, dar dacă tot știm chestia asta, de ce vând ăia? Când știu că mai bine țin de bani ca să crească din nou. Sau de ce să cumpărăm noi, sau de ce să nu vândă ei și așa mai departe. E mai multă informație ca niciodată, dar în același timp mai multă nesiguranță ca niciodată, pentru că astea se bat cap în cap. Prea multă informație nu te ajută și tocmai de aceea mă întorc la ideea asta. Indiferent la momentul la care intri, dacă dai zoom out pe 10-20 de ani, nu ai cum să pierzi dacă te uiți la ultimii 40 de ani. Decât dacă nu cumva lumea se va transforma atât de tare, încât oricum socotelile de astăzi nu mai au nicio valoare. Încerc să condensez, că e multă informație aici și merg la argumentul 2. Dobânzile încep să scadă pe final de 2025. Banca Centrală Americană, dar și cea europeană au început să reducă ratele. Banii mai ieftini înseamnă că piețele o să continue să crească. 3. Dividendele sunt totuși atractive. ETF-urile cu dividende oferă acum între 4 și 8% anual, mai mult decât oferă banca la depozit. 4. Toată lumea e speriată, iar Warren Buffett spune, nu, să fii greedy, să fii lacom când alții sunt temători, când toată lumea fuge, poate fi la momentul să cumperi, deși el a vândut acum și stă pe cash. Deci, incertitudine. Dar repet, tu nu trebuie să ghicești momentul perfect. Trebuie să începi cu sume mici, să investești constant lunar și să lași timpul să lucreze pentru tine. E atât de simplu. Nu gândi prea mult. Cu cât gândești mai puțin, cu atât e mai bine. Și acum hai să facem o recapitulare cât se poate de simplu. Pasul 1, clarifică obiectivul. Ce vrei? Creștere, venit sau stabilitate? Pasul 2, alege moneda principală. Euro pentru stabilitate, dolar pentru expunere la piețele globale. Pasul 3, selectează 2 până la 4 ETF-uri, părerea mea, nu ai nevoie de 20 de poziții pe care să le topăzești. Iar pasul 4, deschide cont la un broker reglementat în Europeană, cum ar fi cei de la Freedom24, pentru care îți las un link în descriere. Pasul 5, investește regulat, lunar sau trimestrial. Disciplina bate ora și ziua de intrare. Și foarte important, nu încerca să devii trader. Nu încerca să bagi și să scoți la fiecare fluctuație.
Investiția pe termen lung e despre răbdare, nu despre adrenalină. O știu, am învățat-o pe propria piele. Dacă vrei să explorezi Freedom24, găsești linkul în descriere împreună cu codul WELCOME pentru acțiunile bonus. Dar repet, asta e doar o opțiune, nu este singura din piață. Acest material este educațional și le sunt recunoscător celor de la Freedom24 că l-au sponsorizat. Dar nu e o recomandare de investiții. Orice investiție implică risc, inclusiv pierderea parțială sau totală a capitalului. Performanțele din trecut nu garantează rezultatele viitoare. Așadar, informează-te, educă-te și, dacă e nevoie, consultă un consilier financiar autorizat. Dar cel mai important sfat, începe să înveți. Citește The Simple Path to Wealth al lui J.L. Collins, Anti-Fragile de Nassim Taleb, urmărește canale educaționale, citește rapoarte. Cel mai scump lucru în viața ta nu e o mașină sau o casă, e ignoranța financiară, că aia te costă zeci, sute de mii de euro pe care nu îi vei vedea niciodată. Dar dacă acest clip v-a fost util încă o dată, lăsați un like, abonați-vă și distribuiți-l către prietenii voștri, pentru că educația financiară în România e o glumă și trebuie să ne ajutăm cumva între noi. Și o să mai aduc aici la interviu și alți oameni, cum a fost, spre exemplu, Cristian Sima. Ce părere aveți dacă l-aș chema pe Iancu Guda? Ne ducem la extrema cealaltă un pic? Hai că v-am lăsat la final un bonus, așadar, veniți să-mi puneți mai jos la comentarii cum investiți voi. Vă țineți banii la saltea sau vă duceți la risc total, cum fac unii pe cripto? Eu am fost acolo și m-am pârlit. Și nu odată. Tocmai de-aia încerc să mă învăț. Poate că încercăm să ne învățăm unii pe alții. Și gata, cam atât pentru astăzi. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și până data viitoare, numai bine!